mi-am luat o țeapă de aproape 100 de euro, 430 ceva de lei de la Foglia. Păi, am comandat o chiuvetă, ea o bifă pe site dacă vrei cu verificare la transport. Eu nu am bifat-o, aceștia au bifat-o pentru mine, nu m-au anunțat. M-am trezit cu curierul sâmbătă, nici ăsta nu m-a anunțat, băi, vezi că e cu verificare, deci el avea bifa aia acolo, urgent cargus, care sunt alte specimene care nu își asumă niciun fel responsabilitatea. Bun, și ce fac pe urmă? Văd că este spartă și încep să dau telefoane. Foglea nu răspunde că nu se obosesc să lucreze sâmbătă, deși au transporturi sâmbătă. Cargus mi-a răspuns agentul ăla, m-a asigurat că sigur, că se rezolvă, că nu știu ce, că faceți sesizare, că nicio problemă, că tărără, până nu mi-a mai răspuns. Da? Luni, din nou, am vorbit cu toți și ce se întâmplă? Foglea îmi zice, păi da, voi trebuie să le dau un document în care de la Cargus, în care ei să ateste faptul că a fost primită spartă, da? Evident că cel de la Cargus nu mi-a dat acest document. Le-am tot zis, măi, eu n-am semnat nimic că ea este ok, pentru că acel agent nu m-a anunțat că avea verificare, da? Și că normal când e cu verificare trebuie să semnezi. Am verificat-o, e în regulă. Bun, am făcut o tonă de sesizări, ca la fiecare firmă de asta, dai de roboți, dai de, nu mai știu dacă am dat și de o prostie de aia de AI, dar în orice caz nu dai de cine trebuie. Când cu Q, cu vai, după așteptat 10 de minute, nu știu ce, reușeam să vorbesc cu cineva care nu vorbeam direct cu persoana responsabilă. Vorbeam cu Interpus, care îmi zicea persoana responsabilă va analiza, vă va anunța, vă va nu știu ce. A durat imens mult, nu mai știu, mai mult de o lună oricum, ca să îmi spună că au verificat ei și că la ei a fost totul în regulă, că nu au spart ei nimic. Oricum erau niște zevzeli, niște hândrălei de ăștia distrați curierii de la Cargus. Ăla mi-a dat bloc, nu mai pot să dau nici de persoana care mi-a adus-o și care cel mai probabil este responsabilă, dar cei cu adevărat responsabili sunt cei de la Foglia, pentru că ei au ales să lucreze cu firma asta și nu trebuie eu să-mi pierd vremea 100 de ani, doar că ei dau din nume și zic, da, asta e procedura, noi nu avem cum să vă restituim ceva dacă nu ne dați documentul ăla. Carcu zice, nu vă dăm niciun document, că noi n-am făcut nimic, așa a fost, am verificat și a fost în regulă. Și auzi tu pe ăștia de la Foglia, îmi zic și, da, că în mod normal dacă alegeați să plătiți cash, vă anunțam că v-am bifat aia, că noi am făcut-o în sprijinul dumneavoastră ca să vă ajute și nu v-am cerut niște bani în plus. Dar uite cum m-a încurcat aiurea și cum astfel sunt eu în pagubă de 400 și nu știu cât de lei, pentru că ei nu comunică și ar fi comunicat dacă nu plăteam în avans. Adică, practic, sunt pedepsit că am avut încredere în ei și am făcut plata online în avans. Și nimic. Da, am încercat să apel și la ANPC, dar ghid ce, pentru că am luat-o pe o mică firmă pe care o am, m-am trezit că mai cum am trezit. ANPC-ul nu există în România pentru firme. Adică dacă ai și tu o firmuliță și poți să-ți iei practic țepe până în marja în care se justifică să plătești un avocat ca să te despăgubești și să pierzi și vremea, desigur, cu avocatul respectiv. Altfel, nu ai ce faci. Pentru 100 de euro mă puc să angajez un avocat, nu rămân cu țeapa și ce fac? Uite, zic pe net ca să știe și alții la ce să se aștepte de la firma asta numită Fugă. Da? Care am făcut și vânzare în timpul ăsta. Că ei și da, nu, că rezolvăm, că nu știu ce. Am mai cumpărat un vas de toaletă care a mai fost și el la peste 1000 de lei. Da, și nu s-a rezolvat nimic. A rămas cu țeapa. Mulțumesc.